suntem în Budapesta la Revelion și vom lua un interviu unei tinere domnișoare care a venit să facă Revelionul la Budapesta. Domnișoară, ce părere aveți dumneavoastră despre acest Revelion de la Budapesta? Este foarte cool! Revelionul este foarte cool, da. Da, și după cum vedeți, a venit și poliția aici, pentru că Revelionul fiind atât de cool, a necesitat prezența poliției pentru a asigura ordinea și siguranța participanților la Revelionul unguresc. Habar n-am ce înseamnă acest bullshit.